pentru bagaj, făcut duș, deși probabil degeaba, pentru că deja transpir. Urmează să mă urc în tren. Dar cel mai groaznic este că urmează să-l las pe pisicuțul singur și mi se rupe sufletul, deși știu că o să fie bine. Vine Virgil la el fiecare zi și fie super ok. Dar mi este atât de greu. Nu știu cum fac oameni copii și îi lasă acasă. Nu înțeleg. Este oribil. Mă simt ca ultimul om. Nu pot să-l iau cu mine. Nu că n-ar vrea, dar nu vrea el. Îi place spațiul lui și îl respect pentru asta. Știe ce îi place. Bravo lui, știe să zică nu. Mi-e atât de greu și parcă simte că o să plec și face numai miau, in the sad way, interpretez eu. Deși el probabil doar cerșește plicuț și o să primească. O să fie bine. Gânduri intruzive. Deși n-am folosit aragazul astăzi. Hei, salut, prieteni! O nouă săptămână, o nouă aventură. Am venit acasă la Brașov. Tocmai am fost în vizită la bunica mea, care e o drăguță, ca toate bunicile. Efectiv, e o drăguță, numai că tot timpul e un pic greu. E greu să vezi cum nu mai ține corpul cu sufletul. Iese corpul ăsta din garanție. Și pare că, pare că la un moment dat ai zice, poate după 90 de ani, bunica mea era 95, mulți înainte, mulțumesc la fel, ți se cam ea. Ești, am înțeles, drăguț, da, gata. Care e și amuzant. Da, e și greu pentru noi ăștia la alții. Da, a fost wholesome, mă mai duc și mâine până la ea în vizită. Și mă duc să mă văd cu prietena mea, Denisa, care acum lucrează la un atelier de ceramică și m-a invitat pe acolo și sunt super entuziasmată să văd ce face. That's nice. Și să-mi iau ceva, o cafeluță rece. O cafeluță rece. Doamne, ce cald e! Bine, hai să vedem. Acum, întrebarea este, parcă țin eu minte că dacă traversez pe aici prin livadă, s-ar putea să ajung în centru sau s-ar putea să mă pierd prin pădure. Vedem. Trecem prin livadă. Locul în care am fost mușcată de un câine. Sperăm că istoria nu se repetă. Și, hei, e ok că acum că am făcut cursul ăla de prim ajutor, poate reușesc să mi-l acord eu mie. Oh my god, un șotron! Hai să vedem, mai știu să joc șotron. Oh my god, dar e mai complicat. De ce au făcut? Parcă sunt mai multe. Nu sunt mai multe! Era până la 10 dintotdeauna? Ok. Este! Haha! Still got it! Eram sad? Fucking sad no more. Mulțumesc copiilor care au făcut șotronul ăla. Mulțumesc frumos. Ia uite, ca în toate poveștile. O bifurcație de drumuri. Deci, hai să vedem. În teorie, eu parcă deci drum e pe acolo, care cred că te duci în Poiană sau pe acolo pe unde stau, sunt super bogați acolo în sus. Și cred că dacă mergem înspre domnul ăla care are the time of his life,
O să ne distrăm. Am mai văzut un șotron. Perfect, pe acolo mergem. Uite, ăsta e din ăla mai mic, mai e de oameni. Hai. Super. Nu așa încep toate filmele horror? Cu some white bitch care e am să mă duc prin pădure. Ce se poate întâmpla rău? Să mă întâlnesc cu un urs. Sau mereu. With a man. Cum dracu am ajuns eu până aici? Ce turnură de situație. Am crezut că ajung pe după ziduri. Nu deasupra lor. Nu neapărat unde vreau să ajung. Da, frumos, doamne. Frumos, oraș frumos. N-ai ce să zici. Facem un popas. Facem un pas. Când eram în generală, veneam aici la turnuri și făceam un concurs de pe balustradă să vedem cine scuipă mai departe. Și îți dai seama că m-am calificat. Mai și căcatul ăsta de cameră care e super grea. Lasă. O să... N-am nicio soluție. N-am nicio soluție, doar să merg la sală, să mai fac brațe. Deci să nu mai doară mâna când țin asta așa. Am ok. SPF. Pentru că, la fel ca turnul, și eu sunt destul de albă. Plus că vrem să avem grijă de tatuajele astea, țipildele de adult. Trebuie îngrijite. Așa. Specia pe la aripiere. O bizibi. Varianta de scări sau varianta de întuneric? Prin pădure. Ce se poate întâmpla? N-am murit. Ok. Hai. Destul turism, că eu știam cum e aici, mai mulți vă vouă, am urcat atâta. E frumos. Da, gata. Ok. Turnul negru. Turnul alb. Deși, știi ce, eu nu văd culoare, pentru mine sunt turnuri amândouă. Probabil cel mai stupid lucru pe care l-am zis vreodată, dar mi-e și cald, mâncava și gura voastră. Apa asta, care vine frumos de la maternitate. Apa asta frumoasă este denumită spurtcata, că stăm super bine pe branding. Nu, tu ești tare.
A fost super. Mergem acasă la mama. Gratis. Aha! Hello! Wow, chica, wow. Oh, yeah. Mă gândeam să nu fac asta pe cameră, but you know what? Asta e cine sunt eu cu adevărat. Să rămână pentru masă. Un minut, 7 lei. Doar mă prefac că mă uit. Nu vrei să dai 7 lei? Să ce, să văd răcădău? Și am lămurit. Asta e țeapă pentru turiști. Ce oameni? Aici jos, la casă, Da. la ultima casă, sunt unii care au ieșit pe teren. Ui, n-ai. Deci tot ca țață îl folosești. Pare că e Airbnb și că sunt acolo la futut. Preț? Fututul sau Airbnb? 400 de lei. Da, vezi direct în casă la oameni. Așa, ești fix ca Wally. Deci să vezi fază. M-am trezit eu de dimineață. Mi-am luat medicamentele de ADHD să zbârnei. Să mă duc la bunica mea să o ajut să fac curat. Că bunica mea, drăguța de ea, mereu a fost super fan curățenie, tot timpul a fost pe făcut curat și din astea să fie ordine în casă, nu știu ce. Ea m-a învățat că după ce termin de mâncat, te ridici și îți speli vasele pentru că e mai ușor pentru tine în viitor. Să nu se întărească alea, știe femeia. Și m-am dus eu să fac curat. Și ea mi-a zis, vină după 9:30. Am ajuns la 9:40, bunica mea deja dădea cu aspiratorul. Ce faci, bere? N-ai zis că să vin după 9:30? E ca să mă apuc, că dacă s-a întâmplat ceva și mai bine. Bine. Bună dimineața! Mica, suntem pregătite. Bun. Ce facem întâi? Nu, drăguț, îți plătesc. Lasă-mă, bunica, în pace, fac și eu ceva. Să mă simt bine. Ceva. Un gest frumos. Tu ai nevoie. Da, am bunica. Casa ta de tot felul de... Am tot ce-mi trebuie la casa mea, nu-mi lipsește nimica. Da, în copii am pisică, dar în rest, pisica aia cât să mănânce. Nu cheltuie mult. Bă, și dădeam cu aspiratorul și nu trăgea, și nu trăgea, și nu trăgea. Și aspirator din ăla, Kercher, era, sau cum se pronunță. Bă, și am început să dau în draci și simțeam că nu trage, că mai mult împing praful. Și am zis, ok, trebuie să apăs să tragă ca lumea. Și apăsam, am apăsat, dar simțeam first casualties. Am făcut bătături. Bătături. De bună și mică. Da. Nici nu contează că e 10 dimineața. Cum mi s-a dus pielea, bă, și bunica mea și fost drăguță, cum am ajuns acolo. Mi-a zis, schimbă-te, uite, ți-am lăsat o rochie, schimbă-te. Ca să nu-mi transpir, vezi, Doamne, în hainele bune. Și, deși eu aveam hainele mele, m-am schimbat după aia în ale mele, niște pantaloni scurți și un tricou. Mi-a dat o rochie groasă, bă, băiatule, și trăgeam cu aspiratorul ăla și transpiram, dar îmi curgea apa de pe față, pe jos, așa, și dădeam în draci, eram fute mașinia de firmă, căcat de aspirator. Și am zis, văzusem un păian și zic, hai că îl iau. Nu, că l-am luat. L-am împins, l-am expulzat pe perete. Și pe am fost, căca mașină, ia dă să văd, să desfac aspiratorul, să văd, o fi plin, ce morții lui are. Aspiratorul avea două funcții. Avea funcție de dat frunzele, sau nu știu ce pula mea putea să faci cu el, funcție de împins praful și de tras praful. Eu până atunci am înjurat aspiratorul ăla degeaba, că doar am împins praful. Eu am făcut bătături de proastă ce sunt. Super! Hai că ne-am mișcat bine, într-o oră suntem la jumate. De pe la 11
a început bunica mea să obosească și să se plictisească de mine, să fie hai mai lasă-le, că dau eu praful la o parte. Haide bunica, hai mai zim de tanti Florica, ai mai vorbit cu ea. I-am mai povestit de tine, că faci mâncare, nu știu ce, să o întrețin, să iau mințile de la faptul că sunt încă acolo. Hai că e și Ia, haide, da, hai, lasă, hai, mersi, boda proste, hai. Nu te așteaptă maică ta. Da, m-am învățat să fac injecții, că a făcut Bogdan, că făcea atunci tratamentul cu otrava, a făcut o tromboză, un fel de uncheac de sânge la picior. Și apoi, vreo lună jumate, a trebuit să-i fac, mă rog, își făcea și el singur, dar am zis să mă învăț și eu, să-l ajut și eu să fac și m-am învățat să-i fac injecții. Îi făceam dimineața și seara, dar la început mi-era o frică, că nu știu ce naiba am făcut odată. I-am făcut injecție, că îi făceam ori în burtă, ori în picior. Trebuia un loc așa, cu mai multă cărnică. Doamne, și am făcut odată, nu știu ce naiba am făcut. Ce am greșit. Dar s-a învinețit bunica. Doamne, mi-a fost pe Africa, vreo 2 zile nu i-am mai făcut. M-am simțit așa prost, dar vână din ăla, o culoare spre negru, oribil. M-am simțit așa de prost. Am spart ceva, da, nu știu ce am făcut. M-am enervat. Și m-a enervat că am încercat, am întrebat, da, farmacie, am întrebat pe acolo, pe la spital. Tot întrebam că nu știam cum și eram cum să faci injecția asta, cum, ce trebuie să... Stai liniștită cu 100 de scurci. Dar nu mi-a zis nimeni, fă așa, fă pe dincolo. La urmă m-am descurcat, da. Te-am tot pomenit că, într-adevăr, mare păcat că nu avem un doctor în familia asta. Ar fi fost bun. Da, Cineva să se priceapă. tot m-am gândit că surioara ta o... Surioara mea, doamna inginer, acum. E un băiat drăguț. N-am ce să-i reproșez. Deci te înțelegi bine cu el. Da, mă înțeleg bine. E treabă. E de treabă, nu ne certăm. Ne înțelegem ca oamenii. Dacă îi zic că mi-e poftă de șnițele, face șnițele. La un moment dat m-am prins, eram, haide că mă plec acum, mă duc să-mi strâng. Și m-am băgat în baie, să șterg pe acolo, cadă, nu știu ce. Pe 5 minute, ce faci? Nimic. M-am prins. Și până la urmă i-am făcut eu curat. M-am întors să-mi iau ghiozdanul și toate prostiile, să-mi iau la revedere. Bunica se căuta acolo un portofeluț care încă are un portofel făcut de mine. Dar făcut de mine, cred că nu știu, de vreo 10 ani de zile, un portofel de așa roz cu o ciupercuță pe el, foarte drăguț, portofel drăguț. Și se căuta ea acolo și a scos 2 hârtii de 100 de lei. Unde? Ai muncit și trebuie să te plătești. Nu trebuie să mă plătesc. Plus că ai adus tot Să mă felul. plătească alții pentru care am muncit, de mi-au sărit capacele și nu mi-au dat nici măcar mulțumiri, nu tu, bunica. Draga mea, Alții sunt problema. viața așa-i. Și a trebuit să mă cer cu ea să nu-mi dea bani. Dar ce, că tu ai muncit pe degeaba. Bunica, eu când stăteam la tine, non-stop, te-a plătit cineva? Ei, dar asta a fost aceea, cu 20 de ani. Tu câți ani ai? 34. Mă, ai și tu o vârstă, mi-a zis bunica mea. Am și eu o vârstă, într-adevăr. Avem cu toții o vârstă. Bun. Cu ce te mai îmbraci? Cu ce? Cu nimica, mă duc așa, că îmi chem o mașină și mă duc. Sunt destul de lungi pantalonii ăștia, nu? Eu-s bun. Nu-s prea scurt, nu mă fac de rușine. Nu, vai. Bine, bunica, te iubesc. Mă bucur că ne-am văzut. Îți mulțumesc din suflet să dea Dumnezeu sănătate. Ia uite, nice. Pe aia m-am dus cu Emil la film. Uite pe mama. Hai! Bună! Ești pregătită să mergem la film? Da, abia aștept. Da. Mergem la ultimul Viking. Mergem la Last Viking. Da. Și a fost foarte drăguț că am fost singuri în sală, că ceilalți șomeri să aibă timp să se ducă la un film danez la 4 fără 10 în timpul săptămânii. Și eu n-am văzut, am comandat de pe net, am luat și biletele
și puteai să-ți iei și popcorn și nu știu ce. Zic, haide să le fac surpriza completă. Le-am luat lor un meniu de cuplu și mi-a luat și mie să nu ne spălăm toți în același din ăsta de popcorn. Și am luat meniu mare, eu neștiind și n-aveau poze, știi? Era doar scria meniu mic, meniu mare. Și zic, nu mă zgârcesc acum, e un meniu mare. Vă mâncați și gura ta, nu vă uite așa niște găleți. Dar efectiv erau găleți de popcorn. La găleți de popcorn, sucul meu mare avea 1 litru. 1 litru nu încăpea în ăla de ținut sucul, stătea doar fundul, așa, într-un echilibru precar. America! Dar ne-am dus, ne-am uitat la ultimul Viking, a fost drăguț. Și a fost și nice că, nefiind nimeni în sală, în timpul reclamelor și așa, am mai putut să vorbim. Că uite, că vine un film, eu la ăsta vreau, că e cu Guy Ritchie și cu din astea. Am jucat quiz-uri din astea de părinți, că de unde îl știm. Dar ăsta era ăsta, din... Unde l-am mai văzut noi? Ăsta cu Vikingul, nu era în reclama aia la bere? Ba da, el. Deci, a fost drăguț, le-a plăcut la film. N-am putut să lăsăm popcorn acolo. Era prea mult, era risip. Am vărsat din 2 găleți, am mai făcut o găleată de popcorn. Am plecat cu o găleată de popcorn acasă. A fost nice. Și cam asta a fost ziua mea. Momente ești sechestrată la Brașov, este? Sunt sechestrată la Brașov, că plouă, să plouă. Nu știu cum o să ajung acasă. Au trenurile întârzieri de 255 de minute. Dar trebuie să ajung cumva acasă la pisicuțu. Planul meu este ca mâine la 6:30 să mă aventurez. O să-mi iau supplies, îmi iau de mâncare, apă, suc, o păturică, că s-ar putea să înnoptez. Da, o să stau și o să editez pe tren. Numai că problema e să vezi panică. Că știi că eu n-am toată aparatura. Și dacă trebuie să fac pipi. Eu l-am dus, n-am băut, am deschis sticla de apă când am văzut că scrie Timișul de jos. Atunci am fost super, pot să mă hidratez. În rest, n-am băut nimic ca să nu mă duc la baie. Dar acum cred că dacă trebuie să mă duc la baie, am mai făcut asta, n-ar fi prima oară. Numai că este complicat. Îmi iau ghiozdanul cu mine. Bine, ne mai vedem, prieteni. Mulțumesc că sunteți aici. La revedere! Pa, băgzi! Bye! Bravo! Ai loc bun! Da? Hai să arăt. Bye-bye! Hai să-mi bie de Vine doar că filmă. Da. Mersi, Darius. Ce faci? Bine. Foarte safe. Atâta doar că am ajuns și mi-e foame. Și ție? Pe aștept să îmi vină Boxy acasă să ne dea de mâncare. Nu, Mișuțu! Haide că tu ai boabe, tu doar te alinți. Ai fost dorit. Cool. Ne vedem în următorul episod, prietenii. La revedere! Pur, pur. Pur, pur! Cat butt!